Bună seara, dragi telespectatori! Bine ați venit la Beaumont, locul unde puteți afla ultimele știri și zvonuri din viața agitată, dar frumoasă a vedetelor. E frumoasă, fericită și talentată, fapt care stârnește invidia celor din jur. Dar ea lasă lumea să vorbească și încântă admiratorii cu mustața socrului meu. Adriana Ochișanu, femeia și artista de excepție, care e mereu pusă pe muncă, ne pregătește în timpul apropiat câteva surprize. Despre ce este vorba, aflați în reportajul ce urmează. Tot vorbesc nororele, cum îs toate soacrile, de soacri nu spune nimic, dar eu azi am să vă zic. Interpreta de muzică populară Adriana Ochișanu, dincolo de faptul că e artistă consacrată cu o voce deosebită, este în primul rând o femeie atrăgătoare, cu o privire șarmantă și un zâmbet molipsitor. Deși e mereu pusă pe treabă, noi am reușit să răpim câteva clipe din viața agitată a artistei și am aflat că are multe calități ascunse. E o persoană hotărâtă, puternică, ambițioasă. Am descoperit-o cu un simț al umorului deosebit și am râs cu poftă la glumele ei. Iubește muzica și simte că această dragoste e reciprocă. De aceea, pe lângă cântece populare și de petrecere, Adriana Ochișanu a început să cânte și muzică ușoară. La moment, artista lucrează la noul ei album cu muzică de estradă, care speră că va prinde la public. Mustășoara socrului, o fost făcut dorului, o purtat mereu noroc. Pentru oamenii de rând, viața de artist este nemaipomenit de frumoasă. Noi însă am încercat să aflăm care e fața adevărată a acestei lumi. În ultimul timp se vorbește în turc că Adriana Ochișanu s-a apucat de cântat manele și am fost și noi curioși să aflăm ce este maneaua pentru interpretă. După duetul reușit pe care l-a avut cu viitorul fin, interpretul de muzică populară Ion Paladi, Adriana Ochișanu pregătește pentru marele public o nouă surpriză. E vorba de un nou duet și de faptul că la anul care vine va fi nașă de cununie. Un duet cu Ion Paladi,
este o surpriză, sper să poți să rămâi, să rămâi o surpriză. Cine vrea să faci gândit pe cineva din față? Nu știu exact, am vorbit chiar acum, o săptămână în care am fost invitat la emisiune. La televiziune de România am vorbit despre un vot cu Adriana Antonie. Nu știu să credeam ce să iasă, dar este o surpriză. A venit la timpul de surpriză, nu vreau să duc mult. În curând, direcție mai de economie. Da? Desigur că am așteptat, pentru că avem așa o intuiție. Venea des la mine acasă, mă rog, întâlneam foarte des, ne chema la obțină prin oraș. Adică simțeam, intuiam eu undeva că ceva așa a spus să aduc. Și ne-am bucurat enorm, mă spus de mult atunci când a venit cu această dedicație. Filmaș și lumitarilor și sper să scoatem în clapă că am terminat pentru că o metru frumoasă. Solista de muzică populară, Adriana Ocheșanu, se bucură nu numai de faimă, ci și de o viață de familie perfectă. Ea e cântăreață renumită, soțul, Cornel Botgros, un viorist cunoscut. S-a căsătorit la 17 ani și, indiferent de gurile rele, zice că își iubește soțul la nebunie. Cum e să fii soție tine? Eu zic că am învățat de la Dumnezeu, Cornel este perica ideală pe care îl cred că dorește orice femeie. Nu mai certăm, ca să ne împăcăm pentru o tăcare foarte dulce. Dar în ceva zonă, dacă ne despărțim, nu este adevărat. Îi mulțumesc de Dumnezeu, suntem învățați. Tăcare e cea mai, așa, năspârșnică părți care ți-a ajutat pe dumneavoastră. Că m-aș fi căsătorit în interes pentru banii Cornel, pentru numele pe care îl poartă, nu este adevărat. Cum e Mustața să fie? Ce să zic mai e? Mustața, să fie, e foarte frumoasă. Este un melodie foarte, foarte frumoasă și un text așa mai comic, mai faziu. Și am dedicat-o și maestrul Nicolae Bondos, pe care îl iubesc foarte mult și țin foarte mult. Este o mamă iubitoare și mândră de fiul său Cristian, care a urmat tradiția familiei Botgros și studiază vioara la Liceul de Muzică Ciprian Porumbescu. Deși e mereu ocupată, interpreta știe cum să-și resvețe bărbații, soțul Cornel și fiul Cristi, cu cele mai gustoase bucate care ți lasă gura apă. Ca o femeie adevărată, Adriana este înnebunită după lucruri frumoase, încălțăminte, bijuterii, iar shoppingul este o mică slăbiciune a ei care o relaxează și o face extrem de fericită. Artista ne-a demonstrat încă o dată că este o femeie deschisă, veselă, înzestrată cu har de la Dumnezeu. Noi îi mulțumim Adriana Ocheșanu pentru discuție, zâmbete și buna dispoziție și așteptăm cu nerăbdare noul album și invitație la nuntă.